Natura este mereu surprinzătoare, iar dovada stă în câteva imagini video surprinse în Parcul Național Retezat de către biologul Claudia Dănău, cu o turmă de capre negre care zburdă în voie în zonele stâncoase ale parcului. Capra neagră are habitatul în zonele stâncoase montane, așa cum se poate observa și din imaginile video surprinse de unul dintre biologii Parcului Național Retezat. Grație musculaturii foarte dezvoltate și a copitelor despicate, caprele negre se pot deplasa cu ușurință în aceste zone inaccesibile altor specii, de unde își procură hrana și se refugiază din fața prădătorilor. Ele se hrănesc cu măceșe, muguri și vlăstari de foioase sau conifere, frunze de diferite plante, iar iarna caprele consumă mușchi sau licheni. Parcul Național Retezat este unul dintre cele 22 de parcuri naționale și naturale administrate de Regia Națională a Pădurilor Rom-Silva, fiind denumit și tărâmul cu ochi albaștri, datorită multitudinii de lacuri glaciare ce se regăsesc în masiv.